Încercăm să intrăm fraudulos în Palatul lui Saddam Hussein. Acum vedem dacă o să mai strige din nou oamenii la noi. Mă enervează că nu vorbește deloc engleză șoferul. Sunt extrem de dezamăgit. Îți controlează chiar și lenjeria intimă. Dacă ai dantelă, nu te lasă să intri. Trebuie să o luăm pe alte trasee mai neortodoxe. În sfârșit ceva interesant. Am prins și o mormântare. Au vandalizat, au distrus, au furat tot ce era de furat. Avem un polițist aici jos care ne-a văzut. Diamante, aur, cristale, totul este adevărat. Avem urmele gloanțelor peste tot. Salutare, prieteni, și bine v-am regăsit, bine ați revenit în Irak. Astăzi o să mergem în Babilon, un loc despre care cu toții am auzit la școală, în documentare, în povești. Undeva în apropiere, bine, nu în apropiere, la 100 de kilometri departare, în deșertul Irakului, s-au născut primele legi scrise, primele mari civilizații ale lumii. Vorbim despre un oraș cu aproape 4000 de ani vechime și una dintre cele mai mari civilizații ale lumii. Acolo ne îndreptăm, așa că rămâneți până la final și nu uitați să vă abonați la acest canal de YouTube dacă nu ați făcut-o până acum, pentru că este gratis, iar pe mine mă ajută foarte mult să creez conținut în continuare. Nu uitați de like, să vă lăsați părerile în comentarii. Acum haideți să descoperim această veche civilizație a lumii. Am discutat cu un ghid care o să vină să ne ia din fața hotelului și haideți la drum. Am plecat la drum, ne-am luat o mică țeapă, șoferul nu vorbește engleză, ni s-a spus că o să vorbească engleză, ne descurcăm. În cât timp ajungem în Babilon? Are dispozitiv cu care ar trebui să ne înțelegem? Aproximativ ora 1 și 30 de minute. Ok, o să facem în jur de o oră și 30 de minute până în Babilon, în funcție de trafic, cred. Sunt foarte multe gunoaie pe stradă, pe marginea drumului. Mergem de 20 de minute, gunoaiele sunt peste tot. Văd că sunt foarte multe poze pe partea stângă. Sunt soldați sau despre ce e vorba? Există poze cu oameni așezați pe marginea drumurilor. Aceștia sunt martiri special pentru martiriul lor în bătălii. Nu funcționează dispozitivul domnului. Dezamăgire totală. Toate că am plătit pentru acest tur destul de mult. Mi s-a spus că ghidul nostru de astăzi vorbește limba engleză și da, am fost secuiți. Da, sunt martiri, așa cum mă așteptam, cum era de așteptat, doar că voiam să aflu mai multe informații. Nu se poate. Agricultură printre gunoaie, cam asta văd până acum. Mergem de 45 de minute. Agricultură, oamenii cresc animale pe aici, dar munți normale de gunoaie. شلون صاعدين وياك طريق من هناك؟ وعندي هذا مترجم يمشي يعني على المترجم؟ اي على المترجم. اي هو اللي عاد يشتغل عليه. انزل هذا ضبط المخابرات على مود ياخذ معلومات من عندهم. تمام. Gata, am intrat, un scurt control de securitate, a trebuit să coborâm din mașină, s-a uitat la pașapoarte, m-a întrebat cu ce mă ocup în România, Welcome to Babylon. S-a uitat pe canalul de YouTube și m-a întrebat dacă am vizitat multe țări din Middle East, din Orientul Mijlociu. Îmi imaginez unde voiau să ajungă, dar totul a decurs fără probleme. Oamenii de nota 10. Un alt control chiar aici la intrare a dat să ne oprească, după care a zis că putem merge mai departe. Din nou pașapoartele, Andreea. E foarte complicat să intri într-un obiectiv turistic. Unul dintre cele mai importante obiective turistice de aici. Mă enervează că nu vorbește deloc engleză șoferul. Chiar dacă noi am specificat asta, am plătit pentru un om care să ne înțeleagă, să putem comunica. Ne-am luat țeapă, chiar dacă hotelul arată bine, pentru că am ajuns la aceste persoane prin intermediul hotelului. Era mult mai ieftin dacă am fi venit cu taxiul, pentru că plăteam ceva mai puțin de jumătate. Ai to pay? Trebuie să plătim 50.000. Gata, 50.000. Intrarea. Prieteni, în fața mea este poarta Ishatar, una dintre cele mai faimoase porți ale lumii antice. Cea pe care o vedeți aici este o reconstrucție făcută în timpul lui Saddam Hussein, dar locul, forma și simbolistica sunt reale, exact ca acum aproximativ 2600 de ani. Poarta originală era uriașă, avea aproape 15 metri înălțime și acoperită complet cu cărămizi emailate în albastru. Albastru acesta
intens, un albastru care în perioada aceea era ceva ieșit din comun, motiv pentru care e iconică, aș putea spune. Poarta are două tipuri de animale sacre ieșite în relief. Avem taurii, simbolul zeului Adad, zeul furtunilor, după care avem dragonii cu corp de șarpe și cap de leu, simbol al zeului Marduk, dacă am pronunțat bine, principalul zeu al Babilonului. Animalele acestea nu sunt puse la întâmplare, erau modul prin care oamenii de aici își arătau puterea și protecția zeilor asupra capitalei. Poarta era intrarea principală în oraș. Avem aici o hartă, cam așa arăta. Acum mai bine sau acum aproximativ 4000 de ani, cam așa arăta această zonă. Era intrarea în oraș și era legată de aleea procesiunilor, drumul ceremonial pe care treceau soldații, care de luptă și statui ale zeilor în timpul ceremoniilor religioase. Practic aici era centrul vieții politice și religioase din Babilon. Îmi place că șoferul nostru ne admiră de la distanță și cam atât. Asta e viața. Partea impresionantă este că originalul nu se află aici. Partea originală a fost dusă în Germania la începutul anilor 1900, iar astăzi este reconstruită complet la Muzeul Pergamon din Berlin. Astăzi aici vezi exact locul și fundațiile, plus o replică ridicată peste ruinele antice. Chiar și așa, dacă te gândești că acum 2600 de ani oamenii intrau prin această poartă, primele mențiuni despre Babilon apar în jurul anului 1900 înainte de Hristos, iar câteva sute de ani mai târziu acest loc devine capitala unui regat puternic. Astăzi explorăm, vedem ce a mai rămas din acest oraș. Prima mare perioadă a Babilonului a început acum aproape 4000 de ani, după cum vă spuneam. Regele Hammurabi este cunoscut pe tot globul pentru codul lui Hammurabi, una dintre cele mai vechi seturi de legi din lume. Vorbim despre peste 200 de legi scrise pe o piatră care astăzi se află în Louvre. În fața mea avem strada procesiunii, undeva la 900 de metri, oameni care ne păzesc la fiecare pas. Asta este situația. Ce a făcut acest Hammurabi e spectaculos. Pentru prima dată în istorie cineva a scris clar ce ai voie și ce nu ai voie să faci, ce pedepse există și ce drepturi au oamenii. Vă dați seama, practic omul a pus bazele conceptului de stat și a justiției. Tot de aici vine și sistemul pe care îl folosim astăzi, 60 de secunde, 60 de minute și 360 de grade. Babilonienii foloseau matematica bazată pe numărul 60 și astronomia era extrem de avansată pentru vremea lor. După Hammurabi, orașul a intrat câteva sute de ani în declin, dar a revenit spectaculos în următoarea perioadă, în perioada Imperiului Neo-Babilonian. Acum vă spun sincer, acest loc nu este pentru oricine. Cred că ajung aici doar persoanele pasionate de istorie, pentru că în realitate vezi câteva ziduri de cărămidă și cam atât. Istoria din spate este extrem de importantă. Perioada de aur a celui de-al doilea imperiu a fost între anii 626 și 539 înainte de Hristos. Acum încep cele mai interesante momente. Babilonul a strălucit la un nivel incredibil. Era cunoscut pentru poarta pe care ați văzut-o mai devreme, una dintre cele mai spectaculoase porți ale antichității, aleea procesiunilor, zidurile de apărare care erau imense și astăzi arată impunător, înalte și foarte late, foarte groase. Fix în această zonă era amplasat tronul regelui. Pe undeva pe aici ar trebui să vedem și grădinile suspendate sau ce a mai rămas din ele. Una dintre cele 7 minuni ale lumii antice. Încerc să găsesc grădinile suspendate. Mă gândesc că erau aici. Nu știu, am luat o mare țeapă astăzi. Nu sunt nici semne care să indice anumite locuri. Omul nostru habar nu are, dar cred că acestea sunt. Era unul dintre cele mai fascinante locuri de aici, dar că astăzi nu mai există nimic. Mormane de pământ și cam atât. Cred că acolo este Palatul lui
Saddam Hussein, o să mergem și acolo. Măcar să vedem palatul lui Saddam Hussein, dacă tot acest tur de astăzi este o semițeapă. Acolo avem zidurile, ce a mai rămas din Babilon, ruine peste ruine. Aici erau grădinile suspendate? Da, desigur. Acestea sunt grădinile suspendate. Cam asta a fost toată conversația. Iar această zonă din fața voastră este zonele arheologice și au scris o piesă care este interzisă să se intre. Ah, ok. Vreau să zic că avem un afiș acolo unde scrie că este interzis să intri, pentru că este o zonă arheologică. Puteam să ne dăm și noi seama de aceste lucruri. Ca să înțelegeți despre ce vorbim, imaginați-vă un fel de palat în trepte construit pe mai multe niveluri, cu copaci, flori, vegetație și chiar pârâiașe care curgeau printre terase. Practic un munte artificial plin cu grădini construite în mijlocul deșertului. Dacă este adevărat, pe vremea aceea părea de pe altă planetă. Acum cine știe cu adevărat. Spun asta pentru că nu avem dovezi arheologice clare că aceste grădini au existat în forma descrisă. Adică nu s-a găsit nimic care să demonstreze 100% că acolo, în spatele meu, au existat acele grădini. Avem doar descrieri detaliate de la mai mulți autori greci și romani care vorbesc despre terase imense, irigații complexe și o adevărată inginerie revoluționară pentru acea perioadă. Ca să fie posibilă o astfel de construcție, babilonienii ar fi avut nevoie de un sistem de irigație pe verticală, ceea ce însemna pompe, scripeți și mecanisme extrem de avansate. Unii istorici spun că dacă au existat cu adevărat, grădinile erau cea mai avansată minune tehnică a lumii de atunci. Avem un fel de intrare aici, nu știu exact unde duce, în afara acestor ziduri. Cred că nu avem voie. No? Da, nu am voie. Cele mai ciudate obiective turistice de până acum. Nu ai voie să faci nimic. Vii aici, vezi câteva ziduri și nici pe acestea nu te lasă să le vezi cum trebuie. Nu ai voie să ieși în afara zidurilor, deși nu sunt cartele, nu sunt semne care să spună asta. În acea perioadă, Babilonul era capitala lumii. A fost un oraș uriaș pentru vremea lui, cu temple, palate, străzi, zone comerciale și clădiri administrative. O parte din zidurile pe care le vedeți aici sunt de pe vremea lui Nebucadnețar al doilea, nu știu exact dacă am pronunțat bine, rege care a construit orașul aproape complet. Aici erau preoți, astronomi și savanți care calculau pozițiile stelelor, eclipsele și mișcările planetelor. Babilonienii sunt cei care au perfecționat astronomia. În multe privințe, cunoștințele lor au ajuns până în Grecia și Europa. Nici el nu știe, îl întreabă acum pe polițist de ce nu ai voie să ieși. Cred că aici avem câțiva turiști americani. Vreau să văd ce se ascunde în spatele acestor ziduri, pentru că de aici au ieșit oamenii. Ziduri și ziduri. Până acum e un eșec total, adică nu vezi absolut nimic. Vezi ziduri de cărămidă și cam atât. Oameni care păzesc aceste ziduri, mult prea mulți. I-am spus de ce le-au adus înapoi. A întrebat de ce te-au lăsat să mergi la palat. Pentru că în restaurare și pericol. Da, scuze de 2 lei. Dacă ești în afara zidului, cade pe tine ce cade pe tine, că eram în afara zidului, ieșisem deja. Vă spun sincer, sunt extrem de dezamăgit de ceea ce se întâmplă aici. Un loc care ar fi trebuit să arate altfel, în imaginația mea arăta altfel. Acesta ar trebui să fie unul dintre cele mai importante locuri de pe planetă, dar este o bătaie de joc ceea ce avem astăzi aici, ce văd eu aici. Cred că acesta este unul din motivele pentru care vedeți poze doar cu poarta de la intrare și cam atât pe internet. Avem un grup de americani cu serviciile secrete, îi păzesc. Aceste clădiri erau camerele regelui și reginei. Da. Acolo, ceea ce ați văzut mai devreme, aveam camerele regelui și reginei, domnul care e cu ochii pe noi și păzește turiștii americani. Măcar ei au un ghid care le explică câte ceva. There is the palace on Saddam Hussein. Yes. And can we go there? Vrei să mergi la palat? Am întrebat. Au spus că e interzis pentru că mă refac. ولكن في شرطين
هذا الشرطي نقدر نتفاهم وياه. واحنا استعوضنا غسلنا هذا وبدنا بس تسمعني وجاي يعطيك الصورة. I have a friend who was there 4 days ago. No, don't worry. 4 days ago. A friend was. Excuse me. Yeah. You speak English? Yes, English. This palace is closed Okay. and the policemen inside this palace. Okay? Yeah. Everybody in Babylon, you can't go inside the palace. But me and this my friend, I make agreement with the policeman. You understand? Okay. I take something for this police, and go to the hall in the vents. I make call to go inside. How much I need to pay to go there? 25. 25? Yes. For me and the police and camera, I take the police and the camera control, and me. 3 divided. Ok. Okay. Încercăm să intrăm fraudulos în palatul lui Saddam Hussein. Acum vedem dacă o să mai strige din nou oamenii la noi. Here was the gardens? Hanging Garden? Yeah. This location here, we think the archaeology, German and Iraqi, the foundation Hanging Garden over there, behind the palace. Behind the this palace. wall. Okay. Unde e dealul acela, acolo au fost grădinile, se presupune. Înseamnă că aceasta este zona unde sunt ruinile Babilonului, iar acolo ce s-a reconstruit. Drumul e pe partea aceea, dar sunt paznicii, polițiștii sau cei din armată care păzesc această zonă, care supraveghează drumurile. Trebuie să o luăm pe alte trasee mai neortodoxe. În sfârșit ceva interesant. Pentru noi nu e greu, din contră. Așa eram nervos ceva mai devreme. Acum, o fi așa, nu o fi așa. Domnul face tot acest circ doar pentru a ne cere mai mult. Vedem la final. Poate într-adevăr e interzis. Se vede foarte frumos de aici sus. La fiecare 2 secunde se uită în spate. Să nu fim urmăriți. Acolo avem și fața lui Saddam. Aici avem o piscină complet abandonat și distrus. But there's graffiti everywhere. Why? Because the people in this palace open for everybody. Yeah. Some young boy to bring separate and drawing something in the wall. Yeah. Okay. And also the America when occupied Iraq. Yeah. Sleep here. In To make this cover. 2003? 2003. Ok. Și armata americană a fost aici. Spune domnul că și ei și-au lăsat urmele pe pereți. Prieteni, cam așa arată palatul lui Saddam Hussein în 2025. Au vandalizat, au distrus, au furat tot ce era de furat. Și asta este casa scării. Jacuzzi? Yeah, it's for swim. Ok, yeah. Omul avea și jacuzzi. Tavanele au fost mai greu de atins și încă își păstrează din frumusețe. Spune că poliția a zis să nu urcăm până la acest etaj, dar el vrea să ne arate ceva rapid. Priviți ce frumusețe. Se uită domnul, putem ieși. Priviți cum se vede de aici. Vedea tot Babilonul. Avem un polițist aici jos care ne-a văzut. Palat în adevăratul sens al cuvântului. Ce am rămas din această lustră. Cred că de aici se vede cel mai bine Babilonul. Here was a bedroom or... Halls for meeting, for everywhere for meeting. surface room. What? Surface. Ok. Kitchen and the electric board. E ok. Scările de serviciu. Cred că sus sunt dormitoarele, unde nu vrea să ne ducă. Eu nu cred că el nu dormea și aici. Știu că avea foarte multe palate, undeva, cred că 18 dacă nu greșesc. Unul în fiecare zonă. A fost construit de Saddam în anii 80 pe cea mai înaltă colină din Babilon. Și nu întâmplător, Saddam a vrut să fie văzut ca urmașul marilor regi babilonieni. De aceea a ridicat palatul chiar deasupra ruinelor antice. Și aici sunt multe controverse. A fost construit între anii 1983 și 1987, mai exact, în plin război Iran-Irak. Era o perioadă în care Saddam voia să folosească istoria Mesopotamiei ca propagandă. Ideea era că el este noul rege al Irakului, protectorul Babilonului. Toată istoria civilizației babiloniene într-o imagine, le spunea domnul mai devreme, până și șoferul nostru își face poze. Aici avea Saddam tronul și discuta cu oamenii. În față erau foarte multe scaune. It's too bad that everything was destroyed. Because the people come here and some young people, it's a later note. Yeah, but He it's drawing and broken. And also America, when he come here to sleep here, the soldier, to cut everything outside. The anything from electric, lighting, anything.
because he's afraid from ambush or Yeah, from, but he it's a moved shame. everything Yeah. outside. Chiar și cărămizile din jurul Babilonului au inscripții în arabă: Saddam Hussein, protectorul Irakului, așa cum se folosea acum 2600 de ani. Acolo văd că au animale, au bovine, foarte mulți copii. După cum spuneam și eu mai devreme, ne spunea și domnul, după 2003, Palatul a fost preluat de Armata Statelor Unite, a devenit sediu militar și loc de cazare pentru soldați. Mulți dintre ei au lăsat mesaje, inscripții pe pereți, din păcate. Tot ei au instalat turnuri de pază, antene, generatoare de curent. Astăzi, Palatul lui Saddam arată complet diferit. Avem simbolul unei femei irakiene, iar părul este format din două râuri. Acum să-mi spuneți ce părere aveți despre ceea ce se întâmplă aici, despre acest loc. Despre Saddam nu cred că are rost să discutăm, pentru că nu sunt în măsură să o fac. Nu cred că este cineva în măsură să o facă. Bine, în măsură sunt oamenii care locuiesc în această țară. Priveliștea de aici este demențială. Palatul din sud, palatul din nord. Avea o priveliște extraordinară Saddam de aici. First letter for his father, H, SH, with a square. Ah, ok. Sunt inițialele din numele lui Saddam și al tatălui. Acolo îl avem pe Saddam cu fiul lui, care salută, să spunem așa, pe ceilalți. O ultimă imagine înainte de a pleca. Ce a mai rămas din palatul lui Saddam Hussein. Nu ai voie să vii de unul singur. Poate, dacă ai un tur organizat, ghidul te aduce aici, dar plătești înainte. Acum am venit oarecum, nici nu știu cum să-i spun, pentru că nu e nici ilegal, pentru că omul a vorbit, poliția știe, toți știu, toată lumea știa partea. Dar vreau să vă spun că omul merită banii. Ne-a făcut un tur al casei lui Saddam Hussein de nota 10, perfect. A fost mult mai interesant decât ce am văzut mai devreme, decât ce ați văzut și voi mai devreme. Asta și pentru că ghidul nostru nu ne spune nimic, nici măcar un cuvânt, nici măcar în limba lui nu încearcă să ne explice câte ceva. Am vorbit cu cei de la hotel, cu cei prin care am rezervat acest tur și să vedem ce se rezolvă, pentru că plătim foarte mult. Să știți. Deci palatul lui Saddam nu are legătură cu Babilonul. Gardul acela desparte Babilonul de zona unde avea Saddam palatul. Acum, din câte am înțeles, palatul, toate palatele deținute de Saddam, de fapt, nu erau ale lui, erau și sunt ale statului. Acolo avem un palmier, palmierul lui Saddam. I-a făcut gardă, l-a îngrădit, pentru că era diferit. Aici stau cei de la pază. Okay, thank you, sir. Welcome. Was a pleasure. Thank you so much. I'm very happy to see you. Thank you. În față avem celebrul leu din Babilon. Ghidul nostru nici măcar nu știa unde se află. Este una dintre puținele sculpturi originale rămase din orașul antic. Are peste 2600 de ani și reprezintă un leu care stă peste o figură umană. Simbolizează puterea și protecția Babilonului, dar și victoria regelui asupra dușmanilor. Statuia este făcută din bazalt masiv adus de la 10 de kilometri distanță, ceea ce era o muncă uriașă pentru perioada respectivă. Este considerat un simbol național al Irakului și una dintre cele mai importante piese arheologice din toată zona. Deși baza a fost restaurată, leul în sine este autentic și păstrat din vremea Imperiului Neo-Babilonian. Din păcate, domnul de mai devreme a plecat, l-am plătit și a plecat omul. Mai era turnul Babel în zonă, doar că e alt de unde nu e. Înțelege-te cu oamenii de aici. Autoritățile îți spun că nu ai voie acolo, nu ai voie acolo. Așa se întâmplă prin aceste locuri unde turiștii sunt o raritate. Nu e vina oamenilor, nu în totalitate. În Biblie, turnul Babel apare ca un turn uriaș pe care oamenii ar fi vrut să-l ridice până la cer. Nu există dovezi directe pentru turnul biblic, dar majoritatea istoricilor cred că povestea a pornit de la o construcție reală de aici, din Babilon. Avea mai multe terase și se spune că putea ajunge până la 90 de metri înălțime.
numele lui însemna templul temeliei cerului și pământului. De aici a apărut ideea că oamenii voiau să ajungă la cer. Din câte am înțeles, astăzi din turn a rămas doar fundația. Ar fi frumos să o găsim și în această parte avem o bucată din strada procesiunii pe care ați văzut-o la început. Cam asta a fost. Cel puțin așa cred. Nu știu dacă ar mai fi ceva de văzut. Ușor, ușor ne îndreptăm spre poarta principală, spre mașină. 50.000, undeva la 33-34 de euro. Merită, nu merită, să spuneți voi. Acum, dacă sunteți pasionați de așa ceva, merită 100%. Dacă nu, am îndoieli. Acum să nu credeți că exagerez eu, dar cum să-mi trimiți un ghid care nu doar că nu vorbește engleză, în condițiile în care știi că sunt străin, cer expre un ghid în limba engleză, un vorbitor de limba engleză sau cel puțin să reușim să comunicăm. La omul nu știe nimic, nu știe mare lucru despre acest loc. Pentru că asta mi-a dat de înțeles. Nu știu exact unde sunt principalele puncte de atracție de aici. Sunt extrem de dezamăgit. 140 de euro doar pentru a veni aici și pentru a avea un om care să-mi explice cum stă treaba și să-mi explice ceea ce văd. Chiar dacă eu știu unele lucruri, v-am dat unele informații, dar una e când îți iei informațiile din online, alta e când ți le spune un om care trăiește aici, care știe mult mai multe sau e diferit. Înțelegeți voi ce vreau să spun. Pe lângă acei 140 de euro am mai plătit 33 intrarea, după care 25.000, undeva la 17 euro, 18 euro pe acolo. Am plătit pentru domnul care ne-a adus în interiorul palatului. Este singurul de până acum care a meritat toți banii. Da, la revedere Babilon. Nu cred că mai ajungem până aici. Mașina arată bine, atât. Și avem condiții decente. Ne întoarcem în Bagdad. Acum nu e nici măcar vina omului, e vina agenției, pentru că l-au trimis pe el. Mă gândesc că în momentul în care lucrezi în acest domeniu, în momentul în care lucrezi cu turiști străini, ar trebui să știi măcar o limbă de circulație internațională, nu doar araba. Avem o oră și jumătate de drum până în oraș, o oră și jumătate de tăcere, pentru că omul nu scoate un cuvânt. I see the army and the checkpoints everywhere. Yeah. Can you tell us why? This goes back to the years 2005-2006 when there was a sectarian war. So there are many terrorist groups. So in order to control the situation, they had to put checkpoints like almost in every area just to secure the situation, because the situation was so bad at that time. So this is the main reason. Most of these checkpoints got removed gradually, but you have like a few checkpoints now at the entrance of the provinces, just to make sure that all these provinces will be secured. But before, you can find like a checkpoint every 1-2 miles. You'll find a checkpoint. Oh, yeah. El este tipul pe care l-ați văzut în primul vlog, care a venit și m-a luat de la aeroport. După peripeția de ieri, cred că v-ați dat seama cum suntem în ziua următoare. A zis că o să meargă cu mine și o să-mi arată o moschee pe gratis. Bine, o să-i dau ceva, nu o să fie pe gratis, dar vreau să înțelegeți că sunt și oameni care sunt de treabă și sunt extraordinari. Lucrează la aceeași agenție, din câte am înțeles, dar asta o face din proprie inițiativă, nu pentru agenție. I see everywhere on the road these pictures, soldiers or... No. These for the elections that just happened. Okay. Yeah. For the election. So these are like the also numbers. this one. But because... some of them, no. These for some people who got killed in 2014. Okay. During because the war with ISIS. they are tourists here. Yeah. From Europe, from Yes. Because Especially like in Karbala, like most of the tourists or YouTubers or like people who travel around the world. One of the main destinations that they go when they arrive to Iraq is to go to Karbala, which is the same place we are going now.
Because I spoke with some people these days. They asked me why you came here in Iraq, because it's nothing. You don't have anything to see here. No, there are many things to see. Like in the north, in the middle, in the south. Like in the north, like you'll find very beautiful areas like mountains. You'll find like traditional places there also. Old mosques, buildings, antiques. What I don't like in the country, because on my vlogs I show everything. Okay. I don't like the garbage, and it's everywhere. Why? Why is happening? It's, you know, the government like is not doing its best. It's not taking care of this section, which is like the hygiene in general. We hopefully that they are working on it, like with the new government. Yeah. Because for tourists to see, Yeah, I know, like the it's first not- impression. Yeah, it's very important. So many people, they lost their lives because I see everywhere. Yeah. Every day they dress like this. Yeah. It's like it's the religious and traditional custom or uniform here for the ladies to be like wearing this big scarf, which is it's called in Arabic abaya. The purpose of this one is to cover everything, the whole body, from the Islamic perspective. Yes. So a woman should be always mild. So men will not look at her or look at like her body. She's okay. She's allowed like to work, do whatever she like. But wearing mild clothes will give her freedom, to like be free in the street or in like doing everyday business. I So understand, she's yeah. just like stay away from people staring at her body. But in that area where I have the hotel, Yeah. I saw there are many ladies that they Not are wearing they are headscarf dressed or- normally. Yeah, because that's the capital, you know. There is a okay. freedom there. Ah, Here- it's different. Ah, Yeah. yeah. Here, what is controlling the area is their religious perspective. Dar So- în Baghdad e diferit. In Yeah. the capital it's different. Yeah, even if you are a tourist and you came from another country, Yeah. if you have like your wife or any lady that's coming with you, once you enter this area, she should be wearing a headscarf. Once she leave this area, she can take it off. Oh, I understand. Yeah. 3000 ها؟ 3000 3000 يلا ماشي فهمتش. تفضل. توكل؟ توكل؟ Hai. Cam așa se parchează aici. Lași și cheia la mașină, chiar dacă parchezi pe stradă. This is like a private package? Or... Yeah, private. Acum o luăm pe jos. Cheia ar trebui să fie undeva la 10 minute. Dacă este complicat să ajungi cu mașina acolo. Te controlează și în momentul în care intri pe jos fără mașină. We have to go there because this is under construction. Yeah, no problem. Aia, așa este. Aici toate femeile sunt acoperite din cap până în picioare, îmbrăcate în negru. These people are from Iran. From Iran? Ah, ok. Many Iranian people come here. Tourists. Iran, Pakistan, Afghanistan. So you said for you it's first time for you. It's the first time you brought me here. Chiar dacă e de aici, din zonă, din Bagdad, de fapt, la 100 de kilometri, nu a venit niciodată să intre în această moschee. Să știți că pentru femei este mult mai complicat să intri într-un astfel de loc, adică te controlează la sânge. Am auzit și îmi spunea și domnul ceva mai devreme, dacă vă vine să credeți, îți controlează chiar și lenjeria intimă. Nu am mai auzit asta până acum, dar da, este o realitate. Dacă ai dantelă, nu te lasă să intri, nu vorbesc de alte lucruri. Este ireal, dar așa funcționează. Adică te întoarce din drum și îți spune să-ți reconsideri religia. Nu este suficient să fii îmbrăcată adecvat doar la exterior. Putem bea apă. Yeah, this is for free water. Free water. Yes. It's very nice. كاميرا اي موبايلك الكاميرا ممنوع ممنوع صوت لا موبايل عادي عادي هو الموبايل طب منه لا منه المضيف So he's saying in the camera it's not allowed, but in the with your mobile it's fine. You can do whatever you like. Okay. He's saying these
entrances just for ladies. Yeah. So we have to use the other entrance for men. Cred că aici este intrarea pentru bărbați. So here we have to take off the shoes, Yeah. give to them. Then this one is the most important because Yeah. if we If not, you go like this. Nu ne lasă cu camera, dar ne lasă cu telefonul, așa că o să filmăm cu telefonul. A trebuit să lăsăm undeva camera aici, desculți. Va trebui să o lăsăm aici. Vedeți ce frumusețe. Imam Abbas. Imam Abbas. Yeah, not Imam Hussein. Imam Hussein we will go to see next. Ok. This one is for Imam Abbas. În interior o să vedem mormântul. Vedeți ce fel arată. Așa ceva nu am mai văzut până acum. Acolo este mormântul. Toată lumea se roagă. Am prins și o mormântare. So what they do here, if someone dies, they bring the funeral here just to move around for one time in this holy place, then they go to bury him. I understand, yeah. Tot ce vedeți în față este aur adevărat. Aur 100%. Everything. Diamante, aur, cristale, totul este adevărat. Iar pe partea cealaltă sunt femeile. Fără doar și poate este cea mai mare moschee în care am fost până acum. So these are books. Yeah. People use here, they have prayers inside. Okay. Okay, so they open and they start doing prayers. Ah, okay, understand, yeah. So this says, is like the translation in Yeah. total. It means when you visit Imam Abbas, you read this one. This is when you visit this guy. Okay. I When you go understand. to Imam Hussein, you will read something different. Ok, now I understand, da. Ce au rugăciuni separate. Aceasta este doar pentru ce vedeți aici. După care, când o să mergem în partea cealaltă, This piece is made of mud. mud, Mud. Yeah. din noroi. They use it to pray. They put under the forehead Yeah, because their perspective in like in prayers, the forehead should touch something that belongs to the earth. So Okay. they're using carpet. So because they are using carpet, they have to put something which is because the human made of mud. So they have to put something that relate to. I understand, yeah. Același lucru și aici, o trebuie să ne desălțăm. Am ajuns și în partea cealaltă. La bărbați să știți că este foarte simplu, aproape că nu te controlează. Wow. Și aceasta arată impunător. Poți coborî și la subsol. Nu are rost să vă mai spun că nu văd nici măcar un turist străin. Toată lumea este cu spatele, nu se întoarce cu spatele la mormânt. Același lucru, aur. Iar pe partea cealaltă a gardului sunt femeile. Avem urmele gloanțelor peste tot. Aici avem o cameră roșie, așa pare. Iar lumea aruncă bani. Gata, mi-am recuperat camera, un loc foarte frumos, plăcut, cu plusuri și minusuri când vorbim de religie, cu unele lucruri nu sunt de acord, dar cam așa funcționează peste tot în lume și aici se pot face donații. Locul arată foarte, foarte bine, sunt foarte mulți bani aici, aur, diamante, lux și opulență. Când ieșim de aici o să ne lovim de lumea reală, cea pe care ați văzut-o și mai devreme. I didn't see tourists from Europe here, nothing. It's not too much, Yeah. Chai? This is tea. Yes. Tea? Chai. How you say it? Tea in... Chai. In Romanian is chai. Really? Yeah. Au și foarte multă patiserie, rahat, un bazar foarte curat. This is the local bread. Și one foarte sells multe pickles, cheese. There we have fish, pește. Aici cred că avem un cuptor ceva. What they have inside? Chicken?
Chicken or fish? Yeah. There are many cables everywhere. Yeah, it's like if you check the building, it's like very old. It's been like maybe 50s, 40s. But I like more. ها ممنوع منها؟ أول مرة أفوت منها. السلام عليكم. هذا رجعنا من على شو اسمه مو؟ Credeam că domnul lasă, dar trebuia să ne controleze. Check this shop. Yeah. Antiques. Sunt foarte interesant, foarte multe lucruri. They are real? I don't think so. No, I think it's... No. No. I know this is a real problem here with electricity. Ah, yeah. Yeah, this is like no one knows the real reason. This is like since 2003 till now, when the Americans invaded Iraq, and this problem still till now. Cei din armată nu stau doar să păzească această zonă, au pus și mâna la muncă. Totul arată foarte interesant. Aici avem carne tocată, vită, Feed everything. pickles, murături. So the Iraq it's safe for tourists? Yeah, I We're know it's walking in safe. Iraq. I know it's safe. yeah, it But is. the people from home, they don't think that this country is safe. No, it's safe 100% for like all the nationalities. Yeah. If you want to transmit a message for the people who watch and they want to come to visit this country, Yeah. what do you want to tell them? I tell them that the simple people in Iraq, which are the most welcoming people, they are welcoming you anytime to be in this country, and we guarantee for you safety and the best hospitality that you could ever get in another like all other countries. Because people here, they just want to live their life normally, simply, and one of the things that distinguish these people here, that they are getting along with like foreigners smoothly. Like they don't say like, oh, he's foreign, oh, how I'm gonna like talk to him. No, he can take you to his house and invite you to like a meal within the same minute. And if you tell him like, I need help, he will do his best to help you. This is the nature of people here. I understand. Yeah. Many people, when they are thinking about Iraq, Yeah, I know. they're This is thinking because about what happened. the bombs, Yeah. the terrorists. Yeah. This is the image, and I don't see anything of this. And you will not No. see like even in the future, because this was like an era that happened in the past and will not happen again. Because people now, they are aware about what happened. And as you can see, like people here, very simple. Yeah. So they just want to live. So these things were not made by the Iraqi people themselves. This was by like foreign people who came and did this bad thing. And all these people got like wiped out. There is no Okay. more bad people here. I understand. So what you see in the street, in life, is the people who want to live their normal life. That's it. And I see everything is changing. Everything, the city, the country is under construction. Yeah, it will keep Everything changing. This is- area, yeah. as long as it's close to this like holy place, Yeah. every year, all these things will be changed into new stuff, like into modern buildings. This is the places that I like. The tourist one, it's okay, but it's not for me. What the people here think about the Americans? I don't know if you want to speak about this on the camera, but No. They do, like when they see like, let's say, a guy from Europe yeah, or from the West, yeah. they recognize he's a tourist, and you find them that they're trying to like offer help, like Yes. because they are looking at the people as human beings. I saw it, yeah. Yeah. So they don't say like, okay, where are you from? And they start like distinguishing if you are like American or European. Canadian or No. As long as you're here, you're a guest. And this is like in the Arabic tradition. Și aici se lucrează, zidurile toate sunt făcute din cărămidă plină, nu este doar pe exterior, pe fațadă. După cum vă spuneam, se lucrează peste tot. Au scos și copăcelul făcut cu rădăcină. Salam alaikum. Aici avem شلونك استاذي؟
Prăjituri. So he will give you just a small piece just to taste it. It's the traditional sweets here. Miroase foarte bine. Are nuci. Nice, huh? Foarte, foarte bun. Very, very good. Nu foarte dulce. It's not so sweet, it's perfect. Nu știu exact ce are înăuntru. What is inside? شاهد ما احكي شنو؟ جاز. It's nuts. Yeah, I know nuts, but Yeah. here the is هي تسويها من الجزر مو؟ بس. عندك بالعلبه هناك موجوده مكونات. So the ingredients is all written on the back of the okay. coconuts. Coconut. Okay. Yes, and Because they they cocos. use not the normal oil. No, they use we call it here. It's the oil that extracted from the milk, from the cow milk. Okay. In the That's sense. why it's perfect. In the sense, yeah. It's very good. Prieteni, cred că este momentul să închidem acest vlog. Nu are rost să ne lungim foarte mult. A început prost vlogul de astăzi, dar s-a terminat cum nu se putea mai bine. Asta se întâmplă atunci când călătorești, dai și peste oameni potriviți și peste persoane mai puțin potrivite. Asta este viața, se întâmplă și în viața de zi cu zi și în realitate, în lumea reală, nu doar pe vlog. Eu vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru că ați rămas până la final. Nu uitați să ajutați acest vlog cu un like dacă nu ați făcut-o până acum. Să vă abonați la canalul de YouTube pentru că este gratis și mă ajută foarte, foarte mult. Și nu uitați să vă lăsați într-un mod civilizat părerile în comentarii. Nu uitați de hype, se construiește peste tot, e nebunie. Abia aștept să începem următorul vlog, așa că ne vedem atunci. Până data viitoare, eu vă spun numai bine!